să-l trebuie. Nu uitați să și bine m-am găsit pe canalul meu. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu dacă fac o treabă bună. Și îi mulțumesc că acum am uitat pe aici la notificări și vă mulțumesc și vouă care uitați la mine și care mă apreciați. Și aici am văzut aici un comentariu de la Cristian GK. A adăugat un comentariu. Salut! M-am uitat puțin peste video și văd că faci o treabă bună. Ok, mulțumesc frate, respect. Dacă vrei, te poți abona la canalul meu. În caz că vrei să crești pe YouTube, ușor poți intra în ultimul video al meu și în descriere. Ok, te pup frate, te respect. Pe voi vă respect. Dacă mă urmăriți și apreciați videoclipurile mele. Așa. Și astăzi vreau să ne uităm aici la Cyberpunk. Spun din prima dată că puteți aveți și voi un pic de lacără. Dați aici Prima dată, dar a doua oară slabe șanse. Comentarii și astea. Aș vrea să încercăm să ne jucăm BNG Drive pe telefon, bă băieți. Că ne-am jucat aseară numai că ne-am. În fine, să ne jucăm pe telefon. Să ne mai putem juca Fall Guys, da? Cum se zice, Euro Truck și toate cele de pe consolă și așa. Da, bă băieți, haideți că așteptăm puțin până ne instalează să mai vorbim. Și voi să scrieți în comentarii dacă cu ce e. Și apropo de asta, Cristian GK sau dacă nu pronunț bine, scriem în comentarii cum Cristian GK, așa, cred eu. Și voi să-mi scrieți în comentarii cu ce vreți să mai faceți, cu ce vreți să mai facem cu Brawl Stars, cu Brawl Stars, cu Among Us, cu Car Parking, mă, că nu mai avem pe ăla de comod, din păcate, pentru că da, am vrut să văd dacă să mai lasă mai timp să nu mai instalez, nu mai ce permite, sau dacă la voi scrie alo, dați alo, dăm aici așa, nu, ce o fi, hai să vedem, unii dăm verge, din câte știu, da, acum, deci trebuie să așteptăm să se descarcă, să vedem după ce se descarcă. Nu voi vedeți că mi se descarcă și nouă. Dați aici așa. Cum trebuie să-i dăm instalați, nu? Și așteptăm. Voi și după aia o să vă alegeți voi ce jucați și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like și să urmați